Să încercăm să aflăm ca care e și poziția lui Marius Chivu referitor la acest fenomen și asta aș vrea să-mi răspundă oarecum din perspectiva României literare, una dintre, eu știu, revistele cu cea mai mare tradiție de la noi. Și cum se raportează aceste reviste la amenințarea online, dacă pot numi așa? Apar n-am, pentru că eu nu mai sunt la România literară de 2 ani de zile. Acum am zis de la Dilema și Dilema Teca. Nu văd aceste două suporturi pe hârtie și suportul electronic ca fiind două suporturi care concurează pentru o anume supremație. Lumea a existat întotdeauna acest discurs al amenințării de fiecare dată când s-a inventat sau a apărut ceva nou la orizont. Am văzut recent niște statistici cum că anul trecut numărul de titluri de cărți pe hârtie publicate, cât și încasările editurilor pe hârtie este cel mai mare de la inventarea limbarului încoace. Deci nu știu dacă în aceste condiții poți să vorbești de o amenințare. Deci vânzările nu sunt afectate. Cele două lucruri merg foarte bine împreună și au nevoie una de cealaltă, în măsura în care pe internet, din ce dau eu seama, pe aceste site-uri de poezie, s-au mutat, de fapt, ele au o funcție cenaclieră. Sunt foarte mulți scriitori tineri, așa cum au fost întotdeauna, numai că acum internetul le oferă șansa să se exprime mult mai bine. Există foarte multe locuri, foarte multe site-uri. Mai bine sau mai liber? Că există și discuția aceasta pe criteriul valorii, că acum toată lumea poate să pună pe internet și toată lumea e poetă. De asta și ziceam că aș vrea să mă luați de critic literar și jurnalist ca să pot să spun lucrurile care pe mine, să spuneam că mă deranjează. Și asta mă spune, de fapt e foarte evident faptul că în momentul în care nu există o selecție, e clar că vei avea postat orice tip de text și că de fapt te înneci în aceste texte. Că sunt unele site-uri care pun un filtru și spun ok, asta merge, asta nu merge și atunci te descurci între texte de la mediocru în sus. În schimb, sunt și site-uri în care pur și simplu sunt pline de gunoaie. Cum ziceam, funcția din atelieră este importantă pentru că se discută pe forum, să zicem, poeții își reglează discursul imens, intră în contact cu ceilalți, fac schimb de experiență și de lecturi, partea asta e foarte bună. Până la urmă, nu știu dacă ar trebui să se supere cineva spunând că masacrarea o aduce tot hârtia. Și că în urma acestei prime etape pe internet, poetul de fapt tinde să se vadă cu obiectul, cu cartea în mână. Și nu e numai în literatură această tendință, dar și în muzică. Sunt un exemplu despre care am auzit cu toții, cei de la trupa Arctic Monkeys, care aveau un succes foarte tare pe internet și o rețea întreagă prin care își organizau concerte și așa mai departe. Până la urmă, recunoașterea lor oficială a fost tot în momentul în care au semnat contractul cu o firmă care i-a scos pe piață, în mainstream. I-a scos din internet. Și într-adevăr, acolo reușiseră să se ridice deasupra celorlalți care concurau într-o selecție precară. La fel și cu poezia. Tu intri pe site-ul literare? Da, sigur că da. Și mai ales mă interesează foarte mult blogurile acum care arhivează recenzii sau critică literară și care mă interesează ca fenomen. Pentru că tot au o foarte mare audiență și e clar că cumpărătorul sau cititorul frecvent de carte preferă să intre pe net și să citească niște recenzii care... Asta zic, și aici ai un film. Unele bune, altele proaste, decât să cumpere o revistă literară în care poate se întâlnește cu un text critic într-un limbaj mai tehnic pe care îl începe și, mă rog, nu se rețin mai sus decât nivelul de educație. Ce e foarte bun e că editurile acum, deocamdată cartea românească, scoate cărțile în formatul de hârtie însoțite de un CD. Asta mi se pare extraordinar. Crezi că asta e o reacție? O să ne spună și Dan mai multe, dar crezi că e o reacție la această ofensivă a poeziei online? Nu o reacție, dar cred că este un demers firesc de a te folosi de un suport care este și ieftin. La un CD costă în forma lui brută de fapt 15. Mai puțin, pentru că îl costă de fapt 2000 de lei, dacă e cam așa. Și registrarea e foarte ieftină pentru că este una brută, iar aici aș vrea să spun că cine a avut ocazia să asculte cum sună afară CD-urile cu muzică,
Deci vă dați seama de diferența uriașă calitativă dintre cele de acolo și ale noastre. Aici poetul este pus să-și recite poeziile și cu asta basta. Ei bine, ce scoate afară mi se pare remarcabil. Sunt aproape spre muzică, spre... Ai un poem despre moarte sau despre fantome, păi vocea chiar sună de pe lumea cealaltă, adică e existată, e făcută de tot felul de chestii, felul de șmecherie, există un incident de sunet care numai asta face, ce și mai departe. Dar lucrurile merg, adică în scurtă vreme lucrurile astea se vor îmbunătăți, dar și cum zic, e bine că vocea poetului rămâne undeva arhivată, adică mă gândesc, uite, dau un singur exemplu, Sorin Stoica, probabil cel mai bun prozator român și care în cauza unei boli nenorocite a murit la 26 de ani anul trecut, nu există nicio înregistrare cu el și dacă, probabil dacă am mai fi trăit un an de zile în plus, mi-am fi ales un CD că era extraordinar. Muzeul Țăranului. Da, dar nu cu el recitându-și proza. Acum avem pe Bacovia, pe iar mi se pare extraordinar să l-a spus pe Bacovia când recită Plum sau Lacustră. E foarte mișto că a avut Deci și literatura veche se simte nevoia de a fi adusă... E altceva asta, pentru că e altceva, nu vor concura niciodată muzica, poezia pe CD, nu va distruge poezia pe hârtie sau poezia online sau pe internet, nu va lua fața poeziei pe locuri diferite. Mi-e foarte greu și în seara asta, mi-e greu să urmăresc poeziile recitate în mințile, nu mă pot concentra. Poezia care e adresată încă altor 100 de oameni mă frustrează, vreau să fiu singur cu poezia și să am cartea